sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne-o nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum iertăm și noi greșiților noștri. Cine izbăvește de cel rău, căci a Ta este împărăția și puterea și slava, acum și în veci de veci. Amin. Dumnezeu să vă binecuvinteze pe toți care sunteți aici, Dumnezeu să binecuvinteze familia, Dumnezeu să binecuvinteze biserica. Bisericilor ortodoxe, greco-catolice, baptiste române și maghiare, precum și oficialităților municipale și județene. Astăzi, credincioși din Europa, Statele Unite ale Americii, Australia și din întreaga lume se solidarizează cu familia Botnariu din Norvegia, cărora le-au fost luați cei 5 copii în data de 16 noiembrie 2015. Ne exprimăm și noi solidaritatea față de familia aceasta și o exprimăm prin următorul comunicat. Bisericile penticostale din județul Sălaj organizează astăzi, 16 aprilie 2016, între orele 13-15, în piața 1 decembrie 1918 din Zalău, o acțiune de solidaritate, protest și mărturie biblică a valorilor biblice ale credinței creștine. Prin această acțiune vrem să arătăm solidaritatea noastră față de familiile de români la care le-au fost luați copiii fără motive întemeiate de organizația Barnevernet din Norvegia pe baza unor abuzuri comise de către asistenții sociali ai organizației și alți funcționari publici. În același timp, această acțiune este și un protest public și pașnic prin care ne exprimăm nemulțumirea față de lipsa unei reacții ferme a autorităților române. Prin acest protest public cerem autorităților române implicare activă și cât mai urgentă în vederea soluționării favorabile a situațiilor în care se află familiile de români din Norvegia despărțite abuziv de copiii lor. Suntem alături și ne exprimăm îngrijorarea și solidaritatea față de familia Nan Dumitru și Miaela, Rădulescu Marius și Claudia, Bodnariu Marius și Rud, cât și față de celelalte familii de români afectate de deciziile organizației Barnevernet din Norvegia. Prin această acțiune
noi declarăm public credința noastră privind familia. Noi credem că familia este formată dintr-un bărbat și o femeie, copiii sunt parte a familiei și sunt o binecuvântare de la Domnul. În educarea copiilor, părinții trebuie să urmărească învățătura cuvântului lui Dumnezeu și interesul superior al copilului, așa cum a spus Domnul Iisus: lăsați copilașii să vină la mine și nu-i opriți, căci împărăția cerurilor este a celor ca ei. Evanghelia după Matei, capitolul 19, versetul 14. Bazați pe învățătura Sfintei Scripturi, credem că orice altă formă de organizare și conviețuire socială nu poate fi numită familie. De aceea, trebuie să milităm pentru drepturile biblice ale familiei și pentru creșterea copiilor în cadrul familiei, în conformitate cu învățătura Sfintelor Scripturi. Adresăm cu această ocazie românilor, indiferent de religie sau etnie, invitația de a fi solidari cu noi în acest demers. Dumnezeu să binecuvinteze România și românii de pretutindeni și toți să zicem amin. Amin. În cele ce urmează vor rosti mesaje de susținere protopop Luca Ștefan din partea Bisericii Ortodoxe, preot Robotin Ciprian din partea Bisericii Greco-Catolice și pastor Borza și Ișvan din partea Bisericilor Baptiste Maghiare. Ca toți să fie una, precum una suntem și noi. Distinși oficialități, domnilor pastori, onorat auditoriu și iubiți credincioși, așa s-a rugat Iisus înainte de patima sa. Și iată-ne, parcă împlinim rugăciunea, că într-o unitate, în diversitatea confesiunilor din județul Sălaș, am venit la această întâlnire să ne manifestăm și noi solidaritatea cu toți oamenii de bine, de pretutindeni, multe orașe în țară, multe peste mări și țări, cu aceeași dorință, familiile pomenite aici să fie integrate. Familia își are originea la Dumnezeu, pentru că atunci când l-a făcut pe Adam, a zis: nu-i bine să fie omul singur. Și zice Cartea Sfântă că din coasta lui a făcut-o pe Eva și a dat-o de soție, cu un scop bine definit: creșteți și vă mulțiți și stăpâniți pământul. Iar Iisus, în legea Harului, în legea nouă, a spus mai profund, mai apăsat: ce a unit Dumnezeu, omul să nu despartă. Aceasta noi exprimăm. De aceea cred că cine atentează într-un fel sau altul la unitatea unei familii, la aceste despărțiri de care am auzit, abuzive și după rânduielile lor, zicem, este un atentat împotriva voii lui Dumnezeu și a rânduielii care ne-a lăsat-o în lumea aceasta,
în călătoria vieții noastre. Un poet creștin are o poezie a cărui titlu este așa: Fă-ți timp. Frumoase cuvinte urmează. Dar eu, preluând doar titlul, vreau să vă zic că dumneavoastră și dumneavoastră v-ați făcut timp să răspundem acestui apel umanitar de solidaritate, că aici, cum zice acolo, nu mai rob, nici slobod, nici parte bărbătească, nici parte femeiască, toți suntem al lui Hristos. Toți suntem creștini și mesajul și chemarea și rostul nostru este pe măsură în acest sens. Și mai zice un poet al nostru: unde-s doi, puterea crește. Noi nu suntem doi aici. Nu suntem doi în lume. Suntem poate zeci, sute și sute de mii în toată lumea în acest scop. De aceea să avem încredere în această lucrare. Poate vă puneți și întrebarea: oare are rost atâta manifestare și atâtea preocupări în orașele lumii? Se spune că un misionar predica Evanghelia într-o cetate decăzută moral. La început îl mai ascultau unul altul, apoi nu l-au mai ascultat. El nu înceta să grăiască și unul așa mai curajos îi zice: nu vezi că nu te ascultă nimeni, că degeaba strigi? Și el răspunde: acum strig pentru mine ca să nu mă pierd și eu între ei. Eu aș zice altfel: noi astăzi strigăm în Zalău și alții peste ocean sau unde or fi, ca acolo, în acea parte Europei, în Norvegia, să se vadă câți oameni sunt solidari și câți oameni se împotrivesc măsurilor tulburătoare de care am auzit. La Universitatea din Timișoara, la Facultatea de Medicină, sunt scrise niște versuri cam așa: universitatea este farul intelectual. Mitropolia, respectiv biserica, este farul spiritual. Și amândouă au menirea să pătrundă granițele sufletului românesc. Mi-au plăcut. Asta e menirea. Să pătrundem granițele Norvegiei și sufletele lor să vadă simțămintele noastre și dorurile noastre. Iar vis-a-vis de cele spuse mai înainte, mai avem o șansă, tot biblică: cele ce la oameni sunt cu neputință, la Dumnezeu toate sunt cu putință. Așa i-a spus Tatălui din Evanghelia ce s-a citit la noi în biserică duminică. De aceea să socotim că nimic nu este în zadar, că Dumnezeu privește dacă ne citește și gândurile, cu atât mai mult faptele, și nu va rămâne dator omului. Eu vă îmbrățișez în calitatea ce o am și în acest spirit de solidaritate, și biserica noastră este cu toți de pretutindeni, și dea bunul Dumnezeu să se facă voia noastră și pe familia și familiile pentru care ne-am adunat să le vedem fericite alături de cei dragi al lor. Vă mulțumesc!
reprezentanți ai autorităților centrale și locale, frați preoți și pastori, dragi creștini, la întâlnirea noastră precedentă am avut un cuvânt mai amplu. Azi aș dori să puntez doar câteva idei, să pun niște întrebări. Nu știu dacă niște autorități ateie pot să facă distinția între niște copii care beneficiază de educație religioasă și niște copii îndoctrinați. Mă tem că nu. Pe de altă parte, nu știu dacă cineva din Norvegia s-a gândit vreodată că alienarea copiilor de propria lor familie poate să nască monștri. Și m-aș referi aici la cazul Anders Breivik, dacă vă amintiți de el, care a curmat viețile a peste 70 de persoane în urmă cu câțiva ani. Ei bine, dragi frați, era un astfel de caz, alienat de propria sa familie. Fără a-i judeca faptele care putem să spunem că au fost abominabile, mă întreb simplu, dacă acel suflet a beneficiat de afecțiune din clipa în care a fost înstrăinat și până la împlinirea majoratului. Suntem oameni, suntem creștini. Ar trebui ca și alții să fie sensibili măcar la valorile elementare ale umanității. Vedem, din fericire, că Dumnezeu lucrează și că parțial familiei Bodnariu i-a fost ușurată situația. Parțial, prea puțin, îndrăznesc să spun, dar totuși Dumnezeu lucrează în mod vizibil. De aceea să ne rugăm în continuare ca Dumnezeu să înlesnească reîntregirea acestei familii și a celorlalte familii românești și nu numai. Dumnezeu să ocrotească familia Bodnariu și celelalte familii. Dumnezeu să ne ocrotească și să ne întărească pe toți. Amin. Stimați reprezentanți ai autorităților și a diferitelor culte, dragi prieteni, dragi creștini, ne-am adunat aici ca să arătăm solidaritatea noastră cu familia Bodnariu, Nan Rădulescu și cu toți ceilalți care suferă din cauza acțiunilor inumane a statului norvegian și a organizației de protecție a copilului numit Barnevernet. Suntem aici ca să ridicăm glasul împotriva acestor abuzuri și să spunem răspicat că noi susținem familia tradițională și valorile ei, creșterea copiilor în spirit creștin, așa cum a instituit Dumnezeu. Pentru că familia n-a fost instituită de stat. Familia n-a fost născocită de o organizație oarecare. Și așa cum credem că este bine ca statul să nu se amestece în treburile bisericii, tot așa credem că nu trebuie să se amestece nici în organizarea familiei întemeiată de Dumnezeu. Suntem aici români și maghiari. Dumnezeul nostru este mare și atotputernic și El poate face orice lucru. Credem că El va reuni familia Bodnariu și vor fi din nou împreună părinții și copiii. De aceea cu toții să cântăm: Dumnezeu e tăria mea. Zare se ivește solul celui necurat, Dumnezeu e tăria mea. Când armatele ne duc cerul au întunecat, Dumnezeu e tăria mea. Când tot iadul sunt picioare pregătit pentru război și simți că sufletul se spate prin sicursa grea, fără plec în rugăciune și aștepta ajutorul slavei, Dumnezeu e tăria mea.
sufletul meu ajutor. Povara e grea, Dumnezeu e tăria mea. Dumnezeu are putere ca în cer și pe pământ, Dumnezeu e tăria mea. Tot ce-n lume se întâmplă este scris și în cuvânt, Dumnezeu e tăria mea. Încercarea când e mare și se pare că mă îngroapă, întunericul e gros și nu mai pot vedea. Treci și fruntea și genunchiul, dar înaltă cerul dur, Dumnezeu e scăparea mea. Domnul meu este un mare Dumnezeu, El domnește din cerul de sus prin putere. Înțelepciune și har, Domnul meu este un mare Dumnezeu. Domnul meu este un mare Dumnezeu, El domnește din cerul de sus prin putere. Înțelepciune și har, Domnul meu este un mare Dumnezeu. Dumnezeu e tăria mea de post, pentru sufletul meu ajutor. Când povara e grea, Dumnezeu e tăria mea. Dumnezeu e tăria mea de post. Când povara e grea, Dumnezeu e tăria mea. Dumnezeu e tăria. Să precizez că eu cunosc personal parte din familia Bodnariu în ideea faptului că Daniel, care este fratele lui Marius, este păstor în una din bisericile din București și în ideea asta am fost apropiați, am colaborat și ne știm. Suntem aici uniți acum alături de mulți alții de pretutindeni, ca să dăm un mesaj, ca să transmitem ceva. Și ceea ce vrem să transmitem este legat de familie, de scriptură, de normalitate. Și cred că lucrul acesta este în inimile și în sufletul fiecăruia dintre noi. Pun pentru început câteva întrebări. Cine poate iubi un copil mai mult decât îl poate iubi mama lui și tatăl lui? Poate o familie de străini să îngrijească mai bine de copii decât familia biologică? Poate statul să ofere ceva mai mult în creștere și educarea copiilor decât familia în care s-a născut? Sigur că da, întrebările acestea care au un răspuns în mintea fiecăruia dintre noi nu vin decât să confirme ce s-a spus aici, s-a întărit, cunoaștem fiecare, că locul fiecărui copil este în brațele mamei și a tatălui său, în căldura căminului, în binecuvântările pe care Dumnezeu Sfântul hotărăște să le trimită în fiecare familie, pentru că copiii noștri, a oricui de ei, sunt o binecuvântare și o moștenire pe care ne-a dat-o Domnul. Și totuși, sfidând pe Dumnezeu și legile Lui, nepăsându-le de durerea și lacrimile părinților, trecând ușor peste zbuciumul și trauma sufletului de copil, închizând ochii și astupându-și urechile față de multe meeting-uri de solidaritate și de luări de poziție în România și nu numai, barnevernetul merge mai departe. E drept că în ultima vreme un judecător s-a pronunțat parțial în cazul acesta și mezinul familiei Ezechiel, pe numele lui, a fost adus înapoi în familie și este acum în grija părinților. Dar este o decizie provizorie.
Decizia finală pentru familia Bodnariu se va da pe 30 mai, atunci când se va da verdictul final pentru toți cei copii, toți cei 5 copii al lor luați abuziv în aceeași zi, cu sânge rece și fără nicio rezervă pe baza unor legi mai mult decât discutabile. Până în 30 mai să ne rugăm bunului Dumnezeu, El poate să rezolve o astfel de problemă, să sperăm, să așteptăm și de ce nu să protestăm. Să clarificăm ceva. Norvegia este o țară foarte bogată, dar este putredă. Dacă cineva de aici n-a știut, sunt doar 10 zile de când în Norvegia biserica protestantă, care este cea mai mare confesiune din țara asta, din țara respectivă, din Norvegia, a votat cu o majoritate zdrobitoare acceptarea căsătoriilor între parteneri de același sex. Ați auzit bine, biserica din Norvegia, societatea o făcuse înainte, așa cum se mai întâmplase în Suedia și în Danemarca, tot în nord. Lucrul acesta este un atac pe față la adresa lui Dumnezeu și a legilor sale, pentru că Biblia spune clar că Dumnezeu urăște lucrul acesta. Să mai clarificăm ceva. Iubiți creștini, Dumnezeu nu iubește nici lemnul, nici fierul, nici spațiile mici, nici spațiile mari. Dumnezeu pur și simplu iubește omul. Sigur că da, atentând la legile lui Dumnezeu, oamenii adesea au încălcat poruncile Domnului și adesea încălcăm poruncile Domnului. Și parcă ne este mai la îndemână să oferim Domnului lemne, fier, argint, aur. Numai că în Faptele Apostolilor, capitolul 17, versetele 24 și 25, cuvântul Domnului spune în felul următor prin gura Apostolului Pavel, inspirat de Duhul Sfânt: Dumnezeu care a făcut lumea și tot ce este în ea este Domnul cerului și al pământului și nu locuiește în temple făcute de mâini. El nu este slujit de mâini omenești ca și când ar avea trebuință de ceva El, care dă tuturor viața, suflarea și toate lucrurile. Iubiți creștini, suntem aici și ca să ne deschidem urechile spre chemarea lui Dumnezeu, care se adresează clar: fiule, spunând oricui, doresc inima ta și vreau ca ochii tăi să găsească plăcere în căile mele. În ideea asta, în Apocalipsa, capitolul 3, cu versetul 20, Biblia scrie: Iată, eu stau la ușă și bat. Dacă aude cineva glasul meu și deschide ușa, voi intra la el, voi cina cu el și el cu mine. Înțelegem în imaginea asta că Dumnezeu Sfântul, într-un anume fel, bate la ușa oricărui om pe care îl cheamă, pe care îl dorește în relație cu el, pe care vrea să-l binecuvinteze. E adevărat că Dumnezeu bate cu respect și așteaptă ca fiecare dintre noi să-i deschidem, dacă n-am făcut-o încă. Sigur că da, pentru adevărul biblic și așezarea lui în pagină, știu că Apocalipsa 3 cu 20, imaginea acestei uși este imaginea ușii unei biserici, biserica din Laodiceea. Adică să ne înțelegem bine, înăuntru erau slujbe, închinare, slujiți și slujitori, surprinzător, Dumnezeu era afară. Asta era la Laodiceea.
aducând oarecum lucrurile în contemporaneitate, pentru că pot fi aduse, cred că suntem de acord că sunt destule lucruri, sau pot fi enumerate lucruri, în bisericile noastre, în practicile noastre, acceptate sau tolerate sau așezate sub mască creștină, care îl fac pe Dumnezeu să nu fie împărtășia creștină înăuntru. Dacă vorbim despre familie, atunci de ce să nu spunem următorul adevăr, ca să nu fim ipocriți? Pernevernetul ne fură copiii, divorțul ne distruge și avortul ne ucide. Și atunci trebuie să strigăm cu fermitate împotriva tuturor acestor lucruri, să încercăm cu dragoste creștină să îndreptăm lucruri, să legăm răni, dar frați, surori, iubiți credincioși, noi trebuie să fim de partea lui Dumnezeu. Alminteri, nenorocirile ar putea veni peste noi ca un tăvăluc și singuri nu vom reuși să le facem față. Vă chem așadar acum când strigăm pentru familia Bodnariu și pentru normalitatea din Norvegia, să luptăm și pentru normalitate în mintea noastră, în inima noastră, în casa noastră, în bisericile în care suntem și în societatea română. Răbiții mei, aș vrea să închei spunând că noi n-avem aici Barnevernet încă, dar avem celelalte forme care distrug familia, potriva cărora să ne declarăm ferm și să ne alipim inima de cuvântul lui Dumnezeu. Așa să ne ajute Dumnezeu.